Și bine vă regăsit la un nou episod. În episodul de astăzi vom juca din nou Minecraft. Din păcate în episodul trecut m-am făcut tot Netherite, dar bine, chestia asta, gen liniile astea le-am luat după Creative, pentru că, why not. Episodul mi s-a șters din păcate și nu cred că mai pot să fac rost de el, dar dacă cumva o să încerc să fac, o să încerc totul să fac rost dacă pot și dacă nu, aia e soarta. Ok. Până atunci, noi o să facem să plantăm pe aici. O să revin eu cu asta. Revin eu. Bun. Am făcut și asta, ce fain arată. Făcut și cu bone meal. Am să vină apa. Da, dar nu merge, da. Cât să fac? N-am ce să fac, nu merge, nu merge. Bun. Merge cât de cât acceptabil, să zicem. Acceptabil procentul. Bun. Am ce vreau eu să fac. Opsi. Ce vreau eu să fac, că e noapte. M-am gândit la o mică chestie și acea chestie fiind să facem un laborator. Da, o să fie destul de greu, dar eu zic că va merge cât de cât. Da, o să fie foarte complicat. Trebuie să luăm chiar tot, plus ne va trebui o grămadă de pickaxe-uri. Dar o să meargă, logic. Mai am aici stone. Bun. În primul rând, vreau să văd de pot. Da, pot. Să iau și secondary power. Vreau să văd de merge. Cred că merge, sperăm. Opsi. Nu aici, căci aici. Să spargem asta. Mai merge? Hai să umplem și asta. Ok. Putem să-l facem o leacă mai puternic. Dacă s-a putea. Și așa avem o grămadă de iron, n-avem ce să facem chiar cu atâta. Așa că, numai bine. Bun. Dar cum fac aia să mai puternic? Trebuie cu un nivel mai sus. Ah, nu.
Resistance și Jump Boost. Hai să luăm mai asta. Am Iron. Să vedem. Da un tavan. Ok. Uita! Da, amuzant, da, da. Am dat capul și asta la alt. Resistance. Și la level următor mă gândesc să fac cu emeralde, dacă am destule. Trebuie să am destule. 12 bucăți, atât am? De emeralde? Nu, cred că... Nu, cred că facem ori cu diamond, ori cu lapis, ori vedem noi. Eu bănuiesc că mai are. Bun. Prima dată. Dar e nici că nu-mi tare place. Fac numai așa să văd. Nici că mai mult îmi place asta. Hai, dispare. Da. Dispărut. Și acum goldul punem înapoi. Și o să avem nevoie de un shulker box. De ce zic că o să avem nevoie? Polish și avem și nevoie de diorite de asta. Sau nu știu. Vedem. Să am nevoie în schimb și de... Nu pot să-mi las eu itemele care... Bă, dar nu mai am niciun chest de ăsta gol. Toate mâncarea nu. Toate itemele care gen nu ne tare interesează o să le punem. O să le punem și o să luăm itemele care sincer chiar ne interesează. Bă, aș cam avea nevoie de... Unde e sta? Gol. Să vedem ce avem la asta. Gata. Bun, asta îl ținem. Pentru zile negre, nu de alta. Și unde vine... Ok. Ok. Nu mă, ce tătanca e asta? Așa. Unul gol. Fireworks, n-am. Și nu cred că mai am deloc. Mai am deloc. Fireworks deloc, bă? Bă, frate. Mă gândesc să fac un laborator. Undeva jos. Să vai asta, dar o să ne trebuiască foarte multe. Hai prima dată să vedem ce este... Ce este jos. Să văd așa cam în ce... Upsi. Cam ce este așa jos. De sub asta, deci aici așa și aici eu zic că s-ar potrivi cât mai jos. Și văd că avem de asta. Deci cam pe aici eu zic că s-ar potrivi. Sub casă.
Și n-ai și destul de departe, dar... Na. Și avem și un de ăsta. Gen să se facă niște un fel de experimente. Un fel. Gen, fac așa numai, gen... Pentru... Fac așa de... Fac așa de plictiseală. Nu venea pe gură. Bun. Opsi. Bun, deci. Să ne gândim în ce parte îl facem și cum îl facem. Să-l facem aici, gândești că nu-mi tare vină. Aici am pământ. S-ar putea să meargă ca lângă mob spawner. Aici să cred că s-ar potrivi cam mai bine. Aici cred că s-ar potrivi. No, hai să înceapă distracția. Ne trebuie o grămadă de aer de asta. Așa că... Hai să luăm, dar nu ne-am luat o poțiune. Trebuie să mă învăț să fac poțiuni. Ne-am luat o poțiune. Trebuie să ne luăm și poțiuni. Am văd, dar vă gândiți cât o să dureze. Aoleu, cât o să dureze. Și o să ne trebuiască o grămadă de poțiuni din astea. Bucăm noaptea. Și o să fie foarte greu. Eu, în schimb, o să mă duc. O să iau și niște fireworks. Că am nevoie. Ca să mai stau să fac... să tot fac drum. Așa că eu zic atâtea. Spugăte. Și o să mergem undeva încât să facem rost. Să mă duc, dacă nu eu, sub un de ăsta. Atât. Să mă duc sub un de ăsta, cât mai departe de casă. Și o să... cât mai departe de casă, la într-un cave foarte departe și o să văd dacă pot să fac cumva să fac rost de diorite și dacă pot și iron, gold și foarte multe lucruri. Da. Ne dăm de pe creative. Și hai cu asta. Doamne ajută. Să mai cât mai departe de casă. Doamne ajută. Noi ne vedem atunci. O să pun niște muzică, copyright video și da. Revenim. Ciao, les baules. Sfârșit. Bun. Bun, am mers după
diorite de ăla. Noroc cum eu numai că se găsesc destul de ușor și când se găsesc ușor se găsesc foarte mult. Se găsesc destul de mult. Bine, am avut și niște rateuri. Și eu cam găsesc numai 2 bucăți. Atât. Bun. Deci să vă arăt captura. Atâta. Bă, dacă ce puțin am consumat. Încă arată flash, că n-am mai avut. Bun. Astea nu le-am luat de pe creative. N-am avut ce să fac, pare rău, un spațiu de care intern prea plin. N-am avut ce să fac, pare rău. Noi am 13, 22 și cu 11. Aici, în ăsta am goldul și diamanturile și... Deci am găsit destul de multe. Restul nu m-am mai băgat să caut, n-am mai avut la ce. Am avut deja prea multe momentan, o să caut atunci când o să avem nevoie. 363 de zile și am plecat de la 356, cred că. 58, cred că, nu știu, nu mai știu exact. Bun. Ironul, dă-l încoace, tot. Bun, și băgăm aici o bucată. Băgăm. Nu am. Ce Dumnezeu am făcut? Cu atâta coal. Bun. Aici așa. Ia n-am. Ce Dumnezeu am făcut cu atâta coal? Da, nu cred că o să mă ajungă, dar... Momentan acceptabil, mai luăm și de aici, mai... Punem și aici. Mai avem aici. Și aici cam puțin opții. Unde mai am? Aici mai trebuie. Atâta, dar aici nu mai am deloc. Cum să n-am? Ce că nu mai iau col, că mai avea destul. Și apoi zic că n-am destul. Bun. Să mai pun și aici. Și gata, să merg. Am o întrebare, cum să facem polish? Stați așa că îmi laghează jocul. Cum? Stai, unde? Dioriti. Da, am destul. Stați așa că îmi laghează jocul, începeam laga jocul. Și mai am de spațiu. Neama. Ok. Bun. Stați. Am tare gândit ceva. Mă gândesc la altceva. Mă gândesc să pun... Unde e asta? Să iau unde e asta. Să facem un chest acolo cât de cât. Bingo. Ah. Așa. Bun, deci am nevoie de 8 bucăți. Bun. O să vedem unde punem. Bun, aici. Și hai să fie diorite asta. Polish. Din aia asta o să fie laboratorul. Nu știu cum facem rost de luminii, că așa cam arată urât. Și mă enervați că mă duc și mai iau o tură. Nu mă enervați. Nu și mai fac curat, odată. Dar mai trebuie să fac rost, că ne cam trebuie, nu glumă. Oare ce
facem? Da. Problem solved. Făcut rost de ceva... O să iau și bucata asta de polish. Bingo, bingo. Așa. Firework, cobblestone. Uite. Să împerechea pe aici. Și nu mai ajunge. Oi, că mai îmi trebuie. Oi, și eu ce fac atâta? Că am deja un chest plin de cabel. Oi, numai să arunc lavă. Sau să mut sus. Dar trebuie neapărat să facem un... Ceva să facem să... Trebuie să pierde lucruri. Să așa unde e negru. Deci să mut aici cobblestone oare și să pun în două și aici nu știu sincer ce să fac aici. Și aici. Asta e gol. Asta se poate lua. Asta e gol. Și noi asta ce mai trebuie să punem. Ops, nu. Stai așa că nu e așa. Am luat tot goldul, gold am luat mai puțin când avea rost. Upsi. Și atât? Da. Am făcut rost de 68 de diamant, când mă atât am găsit, cu încă 3 de aici, perfect. 71, perfect, deci mai ajunge de 7. Și mai am nevoie de un diamant. Mai am nevoie de un fucking diamant. Ok. Iron-ul ăsta, iron-ul, pardon. Muniția? O să mai știu mie, bat, ce dracu. Ce cu mie așa? Da. O să le mutăm aici. Asta să mut aici. Nu sloboz. Încă 27 de bucăți. Bun. Hai să ținem mai elitraul în mână să-l mai reparăm.
că e un bug. Cică. Așa. Lăsăm să se mai prăjească. Văd că avem și de emeralde. De ce am aici? Uite, bow meu. Bow, white bed, blast furnace, raw beef, bow. Așa. Am aici nether. What the dog do it? Ok, bun, bun. Așa. Așa. E bugat. Ok. Ok, Black Invert Chevron, Black Chevron. Mereu ne punem la son. Și trebuie să mă gândesc bine ce facem cu capul ăla de dragon, că am un cap de dragon, dacă știți. Să-l punem aici. Aș putea. Dar e greu. Hai, mergem la un capul de dragon. Dar pe ăla să-l pun undeva. Așa. Am mic capul de dragon. What the heck? Where is the dragon head? What? Nu-i? Nu există. Trebuie să fie undeva. Aici. Vezi că nu mai am capul de dragon. Nu-i. Aici? Nu-i. Aici? Nu, m-am uitat în casă, nu cumva să-l... What the fuck, unde mi... Un dracu mi-i cap de dragon. Aici? Nu-i aici. Nu-i. Unde-i capul de dragon? Te rog, dă-mi-l. Că fac crize. Fac spume. Capul de dragon. Aici? Nu că aici țin ale valoroase. Sper să fie sus. Fii antene că mă omor. Uite capul de dragon. Capul de dragon. Nu există. Power 1. Bun. Unde-i capul de dragon? Nu cred. Trebuie să fie capul de dragon pe undeva. Unde-i capul de dragon? Frate! Uite-l ai. Dragon Head. De ce am intrat aici? Nu știu. Îmi trebuie glass. Deja hai să punem așa să vedem numai. Unde poate ție. Unde poate era. Deci,
Îl punem pe aici. E prea mare. Sau să-l fac de 2 blocuri. Să-l învârt frumos. De aici ce-i? Nu am șanse. O să-l fac de 2. Aici și aici. Și aici să fie așa. Să tot fie... Bă, nu mai am mâncare. Bă, nu mai avem deloc mâncare. Da, mă. Cât de cât să ține de foame. Și am o... Pare unde mi-e glass, că aveam glass, aveam mult glass. Aveam. N-am glass? Nu există. Să zic că n-am glass deloc, pe aici 100% n-am. N-am glass, da, glass de asta cred că am. Am crezut că mi-e casa în flăcări. Ai Nema. Aoleu. Dumnezeu să-ți ie. Ok, hai să facem atunci. E aici, e și aici. Facem și glass. Frate. Bun. Spune-mi că pot aici. Se făcut numai pentru materiale. Auzi la el. Vai că m-a enervat odată și că noi mereu și-o face rost de cărbune să-mi pentru fiecare. Ce bine la mine că m-a enervat odată. Și ceva. După ce închide episodul, mă duc și fac rost de cărbune de... Nu ți putea da seama. Bun. Hai să fac rost din astea. Bun. Potion of Healing. Am 3 stack-uri de din alea. E timpul să fac mai întâi un storage. Și că o să mă uit la niște tutoriale să văd dacă mai pot să filmez. 15 minute. Fain și... Mă pun și... Fac un storage. Mă pun eu și fac un storage.
Bun. 180 de chesturi. Mamă. Storage room guide. Hai să vedem. Ce se dă de cap? Hai să închid ușa. Bun. Hai să începem. Facem cu niște. Facem să fie totul 100%. Bun. Pentru asta o să am nevoie de o grămadă de lucruri și să ne alegem o zonă. Pentru că ne trebuie foarte mult storage. La modul ăla mai serios, mult storage. Bun, hai să ne gândim unde să-l facem. Să-l facem aici? Nu, zic că aici se potrive cam ăla mai bine. Am uitat ceva. Am uitat să fac ceva și vreau să-l fac acum. Bun. Nu, vreau să le iau eu. Dacă aș putea. Nu pot. Vreau să-l port eu o leacă. Bun. Hai să... Ce cringe are cu el. Da-mi fie. Ok, bun. Hai să... luăm un hău. Nu cred că am un hău, așa că luăm unul, facem ceva de astea. Și trebuie să am și lemn. Facem cu un lemn de asta. Vreau 3 hăuri. Sau hai cu 2. Cred că o să ne trebuiască chiar atât de multe, dar... totuși. Mai bine mai mult decât nimic. Decât deloc. Aici. Și ce l-am făcut eu? Îs prost bâtă. Dar aveam aici.
Eu n-am făcut o lopățică. Că ne trebuie să facem... Curățăm un pic zona asta, așa că... Bun. Mai întâi... Nu vreau. Să dau eu asta pe speed up. Mi s-a și stricat. Ai, o să ne trebuiască o grămadă. Mă, nu mai de o lopățică. Ok. Bun. Din cauza pentru că o să avem nevoie de mâncare, o să facem rost de mâncare. Pare rău, dar nu-i după tine. Bun. Nu-i după tine. Voi treceți încoace. Bingo. Pare rău, am nevoie. Bingo. Mi-e foame, dar știți că și vouă vi foame. Așa. Am să ne gândim cum facem încât să prăjim mâncarea. Pentru că, ba, am cold. Mamă, ce de mâncare. Dă-mă dracu. Să căutăm bine. Nică, spuchișoare. Bun, hai că avem, am găsit de mâncarică. Am găsit de mâncarică, e bun. Mai e acolo o oaie. Faci și crescătorie de animale, că-mi trebuie. E cam trebuie. Chela tata, pare rău? Mâncarea e bună că ți-e foame. Mă întreb oile astea de unde vin și animalele. Un donkey! Da, pe tine nu ce omor. Uite și acolo. Bun. Bun, 3, 2, 1, bingo. Cred că ne apucăm în episodul viitor de el. Ori mă apuc eu off camera, dar nu cred. Care rost. Poate vreți și voi să construiți unul. Așa că... Bun, hai să ne apucăm noi. Bingo. Și mai punem și mâncărică la pus. Bun. Și cam așa, nu știu timpul cât îmi va trebui, dar o să ne trebuiască ceva. Bun. Bun. Stai că mi se prind. Da, bun, deci. Ce că e... Așa, hai să punem asta. Încât ca să fie și luăm asta și marcăm cu ce? Da, cu ce? Aș pula iar, trebuie să mă întorc. Cadne. Bun. Deci, hai să începem așa. Aici. Deci punem aici un ce să punem, punem lemn de încolo. Așa. Și 1, 2, 3. Stai un pic. Mie îmi trebuie... Eu m-am prins.
Stai că mie nu-mi trebuie din astea. Și l-am făcut de-am pulea. Lasă ca mai mult la formă. Merem și luăm lopată. Uitați-vă sus în stânga, în colț. Cum îmi face gura la... Da, bun, uitați-vă când mergem la mob spawner. Vă aduc aminte dacă nu uit. Deci mie îmi trebuie... Da, m-am prins acum. Am ce m-am prins, bun. Mie nu-mi trebuie din astea. Căci mie îmi trebuie altceva. Bun, m-am prins. Fireworks, să le ținem. Bingo, că s-am folosit prea mult. Și hai să luăm încă unde este de lemn. Și hai să facem de diamant. Hai să facem de diamant. Bun. Bun, și ca așa. Bun, uitați-vă amul la gura dragonului sus în... Uitați cum face gura. Opa. Bun. Upsi. Se face batără asta, deci. Bine, am început să-mi bag. Ok. Așa, deci. De aici. 1, 2, 3, 4, ce aici? Bun. Și atâta. 1, 2, 3. Bun, deci 1, 2, 3, 4. Aici. 1, 2, 3, 4. Ok. Și stați să vedem, să vedem. Că nu mai am timp. Deci 1, 2, 3, 4. Da, bun. Hai, facem dacă nu în episodul viitor. Facem dacă nu în episod viitor. Ne auzim data viitoare. Ciao.